O să merg la canal de YouTube, chiar nu mai vreau să-l văd. Nu primesc abonați, am făcut atâtea video pe degeaba. Nu știu ce să abonați. Vreau mine am 7. Dar dacă nu vă abonați la mine, așa să vă abonați la o duceasă de fată care nu a fost negociator, voi îmi dați hate. Da? Uitați, o fată care mi-a dat hate pe degeaba. Dar nu vă abonați. Tot pe video-ul tău are sens, dar tu nu știi. Da, mersi frumos. La secunda asta, nu știu dacă voi aveți prostia asta, să fii, nu, are sens, toată lumea o are, dar asta nu te da mare, și nu mă abonez. Păi am spus aici, dar nu vreau să vă citesc tot. Am făcut și tu nu prea mă duc. Da, fericire mare. Da. Da, nu știu, da. Niciodată nu o să fac abonați, ca să văd cât, nu știu câte conturi, abia la 1. Nu știu dacă mai are. Vreau să am câțiva, poate nu mai mă uit pe sunam, am 0. Da, tu se abonează după, se dezabonează, nu mai știu să vorbesc. După clipurile ăsta, serios, nu mai vreau, deci nu vă mai salut, pentru că nu o să vă mai zic la subiectul, pentru că nu vă mai plac. Ce teatru am jucat, deci nu mai vreau să postez avatar.